ca un călător pe acest pământ, prin valuri și furtuni trecând, dar cu Dumnezeu umblând și pe Dumnezeu slujind. Dumnezeul meu care-i slujeam și frica eu purtam, îmi vorbise El odată, căci un val greu mă așteaptă. Dar să nu mă tem deloc, că Cel va fi cu mine chiar prin foc. Zi după zi trecea, încercare după încercare venea, dar Dumnezeu cu mine El era, din toate El mă izbăvea. Val după val, în dreptul meu venea, unul pleca și altul se ridica. Crezând, chemând pe Dumnezeu, biruință-mi da mereu. Nimeni nu mă înțelegea și mereu cu piatra mă lovea. Judecată după judecată în dreptul meu se da. Nimeni nu mă încuraja decât acel ce mă iubea. Domnul meu cel plin de milă, El cu dragoste vorbea. Nu te teme, ești cu mine, copil iubit de mine, biruință eu îți voi da. Inima mea în Domnul se încredea și Domnul mereu rana mi-o lega. Mângâiere Domnul îmi lăsa și putere El îmi da. Din nou Domnul îmi vorbise, căci în încercarea grea eu voi intra, dar să nu mă tem, căci El va lucra. Din valea umbrii morții El mă va ridica. Dar valul fără milă în cortul meu venise, ființa și inima-mi cuprinse, întristare și lacrime amare în cortul meu venise. Focul care ființa-mi cuprinse, dar nădejdea nu-mi cădea, credința în Domnul îmi era. Și în focul greu Domnul îmi vorbea, căci ajutorul El îmi va da. Mă luptam în valul greu, căci la mal să ajung și eu, dar în zădar eu nu puteam, căci valul foarte greu era și înapoi El mă tregea. Sufletul greu mi-l lovea și ființa mi obosea. La Domnul eu mereu strigam, cât de mult, Doamne, mă lupt, dar la mal nu pot să ajung. Cât de mult, Doamne, încerc, de valul greu nu pot să trec. Când văd că mă apropii eu de mal, valul, Doamne, se ridică iar. Doamne, ascultă-mă, stăpâne, mai îndură-te de mine, căci ai mei copii, Doamne, strigă către Tine, să te mai înduri, Doamne, de mine. Chiar din ceata care fac parte, i-ai pus pe fiecare Tu, Doamne, la încercare. Cum ai ei, Doamne, te vor chema să mă scoți din încercarea grea. Tu ascultă, Doamne, ruga tuturor, o îndură-te al meu salvător și scoate-mă din cuptor. Vrăjmașii mei mă așteaptă chiar de să cobor, Doamne, în groapă, dar eu am un salvător dincolo de nori, care îmi dă putere din nou până în zori și mă scoate din cuptor. El de mine s-a îndurat, din valea umbrii morții m-a ridicat, viață Domnul El mi-a dat și mama la copii El m-a lăsat. Vreau să spun la toți cei care sunteți în valul grele de încercare, nu vă temeți de focul de e mare. Domnul nostru este mare și plin de îndurare. Nu descurajați, fiți tare, căci Domnul putere mare are, ca pildă sunt chiar eu, că Domnul a lucrat în dreptul meu. Când oamenii m-au descurajat, șansă pentru viață nu mi-au dat, dar Domnul meu cel sfânt și mare mi-a fost sprijin și alinare. Îi mulțumesc lui Dumnezeu, căci te-am îndurat de cortul meu. Copiii și poporul Tău au strigat la Tine, Doamne, mereu, și Tu, Doamne, te-ai îndurat. Viață, Doamne, mi-ai lăsat. Tu mi-ai făcut-o un vas curat, să-ți fiu fiică de împărat. Pe Tine, Doamne, să Te slujesc, numele să Ți-l slăvesc. Numele Lui e glorios, numele Lui e frumos, este Domnul meu Iisus Hristos. Și am să-i spun eu oricui,
să asculte de glasul Lui, căci El e Salvatorul, e Iisus Mântuitorul. Amin.